Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Astăzi vă voi arăta cum puteți să obțineți un extras de carte funciară oficial emis de către ANCPI. Vă promit că este cel mai simplu tutorial pe care l-ați auzit vreodată în viața voastră. Tot ce trebuie să faceți este să intrați ori pe telefon, ori pe calculator, merge la fel pe ambele, pe un browser. Browser înseamnă Google Chrome, Safari, Mozilla Firefox, Brave, Opera și așa mai departe, Internet Explorer, adică sper că înțelegeți la ce mă refer. După ce ați intrat pe orice browser posibil, va trebui să scrieți domeniul următor la link sau la căutare. extras-ancpi.ro. Ăsta este site-ul pe care o să-l folosim astăzi, este unul dintre cele mai bune și este un site de încredere. Vă garantez treaba asta, vă dau cuvântul meu de onoare, este un site vechi care își face treaba foarte, foarte bine. După ce ați intrat pe acest website, tot ce trebuie să faceți este să scrollați puțin în jos, să completați datele imobilului dumneavoastră în cazul în care doriți extras de carte funciară. Dacă doriți extras de plan cadastral, apăsați aici. Puteți să le luați și pe amândouă, dar pentru asta trebuie să completați pentru ambele. Dar e foarte, foarte simplu. Prima dată completați datele imobilului dumneavoastră, județul, localitatea și una din aceste trei. Oricare este ok, nu contează, dar cel mai des o să aveți la îndemână numărul de carte funciară. După care completați datele dumneavoastră de contact și de facturare, bifați aici, plătiți și în maxim 10 minute o să aveți extrasul primit pe mail. Așa că dacă acest tutorial v-a fost de ajutor, vă rog foarte mult să apăsați pe butonul de like. Vă salut!